Desemnat cel mai bun antrenor al anului în rugby-ul românesc, Cosmin Cioriciu spune că nu putea reuși nimic fără sprijinul echipei și stafului tehnic. Antrenorul timișorenilor a cucerit Cupa României și bronzul în campionat alături de studenți și spune că meritele sunt împărțite. Să zicem că jumate-jumate. Și Timișoara a avut nevoie de Cosmin Cioriciu, dar și Cosmin Cioriciu a avut nevoie de Timișoara. Distinția oferită de federație îl măgulește pe Cioriciu, care spune că s-ar bucura dacă munca pe care a depus-o la Timișoara ar fi apreciată și de alții, dar că vrea să continue cu RCM. Mi-ar place să știu că sunt urmărit de mai multă lume, însă am foarte multe de dat Timișoare și sper să am și posibilitatea de a întoarce mai mult din datoria care am față de Timișoara în anii următori. Cioriciu este dorit în continuare ca antrenor la RCM Timișoara, dar încă nu a semnat noul contract cu gruparea de pe Bega.